Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 20 până pe 26 iulie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet ca de fiecare dată tuturor celor care sunteți deja aici și care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare like, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră, dragilor, din Capricorn în această nouă săptămână cuprinsă între 20 și 26 iulie. Care este energia, dragilor mei, din Capricorn? Să vedem. Care este energia, dragilor mei, din Capricorn? O lună în Taur, o altă zodie de pământ, la fel ca și voi. Dragii mei dragi, avem așa, o perioadă care vă invită să vă recunoașteți calitățile. Vă invită să vă apreciați propria voastră valoare, să vă creșteți stima de sine, cum să spun eu, pentru ca voi să obțineți realizări, pentru ca voi să puteți merge înainte și să beneficiați de lucruri pozitive în viața voastră, se pare că este necesar să vă creșteți autoestima, părerea despre voi, felul în care voi vă vedeți este primul pas. Nu așteptați să vină din exterior, este important în primul și în primul rând voi să vă apreciați pe voi înși vă. Pe de altă parte, mai ales dacă e vorba de relații, de bani sau, nu știu, viață personală, se pare că veți simți nevoia să construiți ceva mult mai solid, mult mai de durată, că e un proiect, că e tot efortul pe care voi l-ați depus până acum, se pare că încet, încet așa, există șansa ca toate aceste lucruri să dea rezultate. Da? E o perioadă în care chiar puteți vedea cum munca voastră începe cumva să fie și răsplătită. Este o perioadă tare bună ca voi să fiți un pic mai grijuli vis-a-vis de resursele voastre financiare, să vă organizați mult mai bine finanțele și profitați de o anumită înțelepciune pe care o aveți. Cum de asemenea și de niște șanse care posibil să apară în această perioadă. De asemenea, pe partea dragostei, apropierea, da, cu ceilalți, chiar poate cunoaște așa o mică înflorire în această perioadă, dar nu trebuie uitat desigur că orice relație sănătoasă se construiește în primul și în primul rând pe încredere, pe respect și pe acel sentiment că aparțineți unul altuia. De asemenea, o perioadă în care dați-vă voie, permiteți-vă să vă bucurați de viață, de frumusețe, de natură, de muzică, de artă, de aceste mici plăceri ale vieții, pentru că asta vouă va aduce o anumită liniște, un anumit echilibru, așa că bucurați-vă de ele fără să vă simțiți vinovați. Da? Nu căutați siguranța doar pe parte materială, mai ales dacă vorbim de relație, sau doar în validarea pe care vă poate da cei din jurul vostru. Pentru că adevărul este că o stabilitate adevărată pornește din valoarea pe care voi vă dați singurei, pe care voi trebuie să o redescoperiți. Cred că este cel mai important aspect al acestei săptămâni.
Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în perioada 20-26 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Bun. Și avem roata destinului, Marea Preoteasă, un 4 de bâte, un as de bâte și surpriza săptămânii. Să știți că atât pe parte profesională cât și financiară, lucruri importante care se întâmplă. Haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, roata destinului pentru dragii mei din Capricorn, perioada 20-26. Clarificăm Marea Preoteasă. Clarificăm 4 de bâte, te rog. 4 de bâte. Clarificăm asul de bâte. Interesant. Și surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem pe partea profesională. Să știți că pe partea profesională vor avea loc niște schimbări importante. Ele provin de la un alt arcan major, Carul. Nu știu dacă zodia Rac vă spune ceva. Și dacă tot a venit vorba de zodii, avem aici zodia Pești, Săgetător, cam atât, și cu Rac. Bun, haideți să vedem. Pe partea profesională, voi ați avut o anumită inițiativă. Nu știu, poate vis-a-vis de un plan, poate vis-a-vis de un proiect. Ați vrut cu tot din adinsul să mergeți până la capăt. Poate că unii dintre voi ați fost nevoiți să coordonați vreun proiect important, vreo echipă. Ați fost foarte disciplinați, foarte planificați pentru a vă atinge un obiectiv, un scop. Ați respectat termenele, poate, sau ați fost foarte organizați, ați făcut niște pași foarte clari și nu v-ați lăsat descurajați de obstacolele care au venit în calea voastră. Și poate chiar și în ultima perioadă tot ați continuat să căutați soluții, să rezolvați anumite probleme destul de dificile care au ținut de muncă, care au ținut de cariera voastră profesională. Lucru care duce, bineînțeles, la această roată a destinului care îmi vorbește de o schimbare care apare la locul de muncă, de care tu vei profita din plin. Poate să fie chiar și o restructurare. Poate să o restructurare care, paradoxal, să-ți aducă ceva mai bun. Ori un post mai bun, chiar dacă e într-un alt domeniu. Da? Voi acceptați această oportunitate neașteptată care poate veni, mare atenție, printr-o colaborare nouă sau printr-o informație total diferită care vă poate duce către, nu știu, o meserie sau o acțiune diferită de ceea ce făceați până acum. Așa că fiți flexibili, pentru că atunci când apar aceste situații noi, cum ar fi posibil chiar schimbarea locului de muncă, că trebuie să te muți poate într-un alt oraș pentru o ofertă mai bună. Deci această schimbare e benefică pentru voi în această perioadă. Da? Așa că nu uitați să vă adaptați, să vă mențineți aceeași hotărâre. Pe partea bănuților avem Marea Preoteasă. Ea provine de la arcanul major Forța, zodia Leu, uite, pe asta acum am văzut-o, și de la un 7 de monede. E posibil ca cu foarte puțin, să zicem așa, timp în urmă, voi să fi traversat o situație în care să investiți niște bănuți sau să-i puneți deoparte. Mai degrabă aș spune că ați investit în ceva. Sau
cum am mai spus, ați făcut voi niște economii. Niște economii, ați spus voi niște bănuți deoparte, care posibil o perioadă de timp să nu vă fie adus așa un câștig foarte mare. Care este treaba? Indiferent ce ați făcut voi, a trebuit să aveți răbdare. Și dat fiind că avem și forța aici, aș spune că toată economia voastră, toată această gestionare a bănuților cu răbdare, cu calcularea bugetului, cu poate o investiție pe termen lung, de ce nu, toată această perseverență a voastră de a avea acolo pentru zile negre sau pentru ceva ce voi vă doriți, vă va duce în situația cu această mare preotasă să investiți înțelept sau să achiziționați ceva într-un mod foarte înțelept. De ce? Pentru că Marea Preoteasă ne vorbește de planuri făcute dinainte, faptul că voi veți verifica foarte bine ce prețuri sunt, veți analiza ce opțiune aveți, veți compara tot felul de oferte, veți căuta surse sigure, da? Și nu veți acționa, cred că asta este cel mai important, nu veți acționa din impuls sau din faptul că pare ceva foarte atractiv la prima vedere. Da? Adică veți calcula, veți analiza și vedeți exact ce are potențial, ce merită, ce nu, vă veți asculta instinctul, intuiția, mai ales când vine vorba de bani și e posibil, dacă ceva vi se pare prea riscant, e posibil chiar să vă și opriți, să renunțați. Asta ca și măsură de precauție. Pe partea relației este ceva foarte interesant aici. Avem judecata. Nu știu dacă zodia Scorpion vă spune ceva, dar se pare că relația voastră a trecut recent, poate, printr-o perioadă de discuții, de comunicări destul de sincere. Este ceva ce s-a perpetuat în timp, o situație în care fiecare a trebuit s-au făcut niște greșeli, fiecare a trebuit să-și asume ce greșeli s-au făcut din partea amândorura, da? Posibil să fie existat într-adevăr, să vă fi dat seama împreună de fapt ce este important pentru viitorul relației voastre și poate a avut loc chiar și o reconciliere, dar asta a venit în urma unor dialoguri sincere, unor asumări al unor greșeli. Și nu doar din partea voastră, ci chiar și din partea celuilalt. Lucru care duce la acest 4 de bâte, care îmi vorbește de stabilitate, îmi vorbește de o anumită armonie și chiar unii dintre voi puteți petrece, nu știu, o aniversare, niște momente frumoase împreună. Poate că reușiți într-un final să finalizați un proiect pe care vi l-ați făcut, un plan pe care vi l-ați făcut în comun. Cert și cel mai important, zic eu, este că apare acest sentiment de siguranță și de încredere între voi, ceea ce este chiar foarte frumos. În schimb, cei care sunteți singurei, voi, dragilor, interesant, avem un as de bâte, foarte multă pasiune, care provine de la un as de spade. Ce îmi spune asta? Asta îmi spune că voi v-ați schimba perspectiva. Aveți o perspectivă cu totul și cu totul nouă asupra iubirii în general și asupra unei decizii legată de o anumită energie, legată de o anumită relație, de o anumită persoană, da, cumva, voi pur și simplu ați avut așa o epifanie și ți-ai dat seama ce tip de relație îți trebuie sau îți dorești. Ai înțeles poate de ce anumite relații, domne, nu au funcționat până acum. E ca și cum te-ai trezit și, domne, stai așa, că de fapt de-aia n-a mers bine cu tărică când am fost eu în relație. Da, e ca se clarifică ceva în mintea voastră, în sufletul vostru și vă dați seama de multe lucruri. Acest as de bâte îmi spune că e un moment tare bun ca voi să începeți o nouă relație sau să ieșiți în lume, pur și simplu.
la întâlniri, la tot felul de activități cu ceilalți, cu prietenii, da? În ideea de a cunoaște persoane noi. Și să știți că veți atrage persoane noi. Persoane care sunt la un moment dat entuziasmate de așa de viață și trebuie să vă spun că e posibil să aveți și o aventură. Acum cât va dura aventura asta, nu am eu de unde să știu, asta depinde desigur de voi, dar asul de bâte, mai ales pe partea asta sentimentală, îmi vorbește de o chimie fabuloasă între voi și o altă persoană. O atracție senzuală, că poate să fie decât de o seară și asta poate să fie. Dar este ceva foarte, cum să zic eu, cu scântei așa, adică puternic, o chimie foarte puternică. Haideți să vedem care este surpriza săptămânii pentru voi, dragilor din Capricorn. Este un 7 de spade. Acum haideți să-l analizăm un pic, să vedem dacă poate să fie ceva negativ sau din contră. Avem un arcan major îndrăgostiții, zodia Gemeni, și un 9 de monede. Aici provine acest 7 de spade. Dragilor, se pare că în urma unei decizii importante, nu știu dacă zodia Gemeni va avea o anumită contribuție sau rezonează cu voi, dar o decizie importantă, o alegere de fapt, sau un parteneriat, o conexiune cu cineva, aduce acest 9 de monede. Ce înseamnă asta? O anumită satisfacție personală, care în mare parte poate fi pe partea banilor. Aduce un anumit confort, aduce o anumită independență. Ambele duc la acest 7 de spade. Ce îmi spune asta? Îmi duce la o anumită discreție, la o anumită strategie, o anumită tactică. Cinstită să fiu, tind să cred că nu e neapărat ceva negativ. Dar aș zice că vine cu un pic de avertisment în ideea că voi trebuie să vă folosiți inteligența, discernământul, totuși pentru a evita anumite probleme care pot apărea în urma acestei alegeri și în urma acestei, cum să spun eu, obținerii acestui confort care în mare parte este financiar. E bine câteodată să fii precum vulpea. Da? Vulpea niciodată nu știi când îți fură găina din coteț. Pentru că e un foarte bun strateg. Știu, sper că m-am făcut oarecum înțeleasă. Dragilor, mă intrigă oarecum, dar în același timp să știți că nu este ceva negativ și chiar nu vreau să percepeți negativ, nu știu cum vedeți în alte părți, pentru mine nu există cărți negative în tarot, putem avea o carte cu energie aparent pozitivă, dar într-o poziție nepotrivită chiar poate să nu fie atât de pozitivă pe cât pare. Și ce aș vrea eu să vă mai spun vis-a-vis de această surpriză, pentru că mi se pare totuși important. Atât îndrăgostiții cât și 9 de monede pe voi vă pune într-o poziție de putere. E ca și cum ai zice, nu mai iau decizii din teamă, ci pur și simplu din convingerea că poate merit mai mult. Da? Și aici ajungem la această autoestimă. Da? Pe de altă parte, toate aceste lucruri duc la 7 de spade care spune în felul următor: fii bun strateg. Nu te grăbi să explici, să justifici sau să cauți aprobarea celorlalți. Cumva discreția nu înseamnă neapărat o lipsă de sinceritate, ci pur și simplu ești mai înțeleaptă și protejezi ceva până când
este suficient de solid încât să nu mai poată fi influențat din exterior. Și mie asta mi se pare, cred că, cel mai important. Da? Bun, haideți să vedem acum și ce mesaj am pentru voi, dragilor, din Capricorn, perioada 20-26. Ia să vedem. Și avem o lună plină în Pești. O lună plină în Pești care ne vorbește de iertare, de uitare și iertare. Ce înseamnă asta, dragilor? Înseamnă că e posibil în această săptămână să fiți un pic și mai sensibilicoși așa, dar în același timp și mai perceptivi, adică aveți grijă ce visați, ce vă spune intuiția, ce vă spune inspirația. Puteți primi niște mesaje importante prin intermediul viselor, al cifrelor, da? Atunci când vezi, te uiți neintenționat la anumite ore fixe sau vezi anumite cifre care îți atrag pur și simplu atenția pe stradă sau unde vă aflați voi, căutați acele cifre, acele ore pe nenea Google-ul și el spuneți acolo ce simbolistică spirituală sau ce mesaj reprezintă repetiția cu tare oră, da? Sau cu tare cifră. Da? Și imediat vă și răspunde. De asemenea, e o șansă bună pentru voi în această săptămână ca voi să vă hrăniți și latura asta mai creativă, mai spirituală, poate prin artă, prin muzică, prin scris, prin meditație, nu știu, orice practică spirituală sau orice care vă poate aduce în liniște și chiar cumva vă poate ajuta așa să vă conectați mai profund cu voi înșivă. Se pune accent pe voi, în primul și în primul rând în această săptămână. Mesajul atrage atenția că de multe ori nu este suficient doar să visați, trebuie să vă organizați, să faceți pași concreți pentru a transforma aceste vise în realitate. Da? De asemenea, e posibil ca pentru unii dintre voi să apară o relație karmică, mai ales pentru cei singuri, sau, nu știu, să realizați voi așa o legătură importantă. Poate sunt persoane care pleacă din viața voastră pentru că și-au îndeplinit scopul, menirea, și altele care intră pentru ca voi poate să vă dezvoltați sau să învățați niște lecții importante. Și eu zic că este destul de important. E adevărat, sensibilitatea voastră poate deveni o vulnerabilitate în această perioadă, dar atâta timp cât voi aveți un discernământ, cât vă ascultați și sufletul și intuiția și rațiunea și verificați lucrurile, situațiile, atunci această vulnerabilitate se transformă de fapt în putere. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această nouă săptămână de iulie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.